Așa mă prezint și eu în fiecare dimineață o coreografie. Luați-vă loc local. Nu, tu stai aici. Asta aici. Ce ne-ai adus? Ce e normal la orice lansare. Aoleo! Dar ce ești tu? Imaginea epilatului axial? Ce? De ce ești în halul ăsta expus? E o poză reușită. Bine că... Ai, rădărosule! Lasă-ne pe noi să zicem. N-ai auzit continuarea. Bine că nu vedeți ce se întâmplă cu mâna cealaltă. Da, bă, că ți-au tăiat. Da. Am pus poza înainte. Ce asta? Ce asta? Este afișul care însoțește albumul de lansare. Aplauze? Și dacă tot am început așa, să terminăm cu partea oficială. Așa? Mulțumesc, e vorba de lansarea primului album solo din Omaxer. Mâine la ora 6, la ora 8 seara, la ora 20, da? în Club Hemera, în spatele magazinului Unirea. Bravo! Ați auzit. Mâine la ora 16. Da, nu știu de ce am rămas cu 16. Okay. Conține și hitul Hey Pisi, pisi. Pisi, pisi. Come on, I wanna shave your pussy. Sau cum era? Come on, I wanna... Nu. I wanna touch your pussy cat. Pussy cat. Vă rog să luați loc lângă frumoasele domnișoare. Mulțumesc frumos. Hai, poftiți aici că vreau să... Cu fetele, cu D-E-E-A. Pupați-vă, vă rog, mai cu puțin sonor. Bună seara. Spuneți, rog, ce mâncați acasă? Că vreau să dăm rețeta. Deci, ce luați? Ce țineți sub limbă? De ce vă prezentați așa... Bine. Foarte bine. Îți mai șoptez? Apă plată cu lămâie. Apă plată. Bravo! Cu lămâie. Unde pui apă, crește. Bun. Ați făcut ceva exerciții speciale? Eu știu, v-ați tras de lobii urechii? Nu comentăm. Nu, că văd că toate trebuie Nu în același răspundem la ton de astfel de asta. întrebări. Deci, vă suportați și așa cu trupurile astea prin casă, goale, să vă ved? Asta mă deranjează. Deci eu n-aș... Doamne, dacă îl trăznești să nu fiu lângă el, te rog eu. Da, mă enervează colosal. Dea, zine cine ești, de unde vii și ce cauți cu pezevenchiul ăsta, că bine nu-ți arată. Eu sunt Dea, fac parte din trupa Ispita, alături de cele două dansatoare, Cristina și Ramona. Ispita.